Hai, normal, băi, și bine m-am găsit la un nou episod pe Sam. Angel George. Hai, de obicei. Stați un pic. Opa, nu asta. Așa. Asta mă găță. Aici. Bun. Pun aici. Suntem pe Sam. Și image. Son of a bitch. Nu contează, oricum nu-mi faceți voi post. Suntem pe RPG4 ca de obicei, pentru că pe alt server v-am spus, o mai joc pe... Nu mai mă atrage alte servere, de exemplu Yellow să mă apuc, sau Nephrite, sau Nephrite. Ce să vă mai spun? Mi-am vândut sultanul, asta dau sună mai încet. Mi-am vândut sultanul, mi-am luat un bulet și mai am acum câțiva bănuți, pentru mine câțiva, că vreau să-mi iau turismul. Chiar acum, hai să ne ducem puțin, să vedem prețurile. Turismul sau ăsta, sultan. Știu că n-am mai filmat de mult un episod așa, dar... M-am plictisit să mai filmez așa și am făcut mereu live-uri. Asta e ce pui mi s-a întâmplat. Edit. Mi s-a băguit ăsta. Obiectul. Da, bravo, bă, copil prost. De fapt, cred că eu sunt ăla. Am intrat în el. Nu mai filmat de mult episoade. V-am spus că m-am plictisit să mai filmez episoade și am filmat numai live-uri. Pentru că pe live-uri băgam și muzică, băgam de toate. Pe episoadele erau mai plictisitoare și am zis că pe live-uri ziceți voi ce să fac, chestii de astea. Și înainte de putea să fac la ăsta live, că aveam o chestie, un bug, nu știu cum să o zic. Bun, bani și nu o să-mi iau pentru că nu-mi place doar mașina, uitați-vă la ea, mă dau așa, să băgăm o culoare mai... Ok. Nu. 97, nu, ăsta negru și 97. Nu, test, așa. Nu-mi place, de fapt, le ia bine, dar nu-mi place cum arată. Eu mai știam cum mai arată unul ăsta. Vedeți, le ia mai... Buletul parcă se controlează la fel, dar măcar aderență mai bună. Cred că o să contribuim cu toții la cumpărarea sultanului, adică toți prietenii. Paramedicat, panoramic. Nu știu ce da 8 kk pe o troacă de asta. Nu se merită și nici nu prinde maxim, să zici, că prinde ceva. Cetac, ba nu, nici cetac, turismo. Deci mai lipsește din colecție turismo. Ăsta sultanul și cam atât acum momentan și pe aia mai văd de ce mi-au bărci special. Serios. Nu se le deciți la de la de fiță, cred, nu știu. Altfel nu știu de deciți la. Events nu se cred că dăm și noi slejeni așa. Să vedeți update-ul. De fapt, cred că le știți. Bă, să mai dăm... Da, să-l dau de la calculatorul. Aici, mixer. Cred că e destul de ok, așa. E bine. Ia să facem un stand. Știu, sunt prăfălău, foarte prăfălău. Inactivitatea mea a fost din cauza PC-ului. Mi s-a ars sursa, aveam o sursă de 500 sau 450. De 450, așa. Scria cumva în română. Sau mi s-a părut mie? Sper să-ți placă. Am uitat că... Da, să vă spun, mi-am băgat și mod de română.
Mă enervează că ăsta, textele de aici nu sunt în română, dar sunt moduri. Că venim vorba de moduri. Mi-am stricat și OBS-ul, mi-am stricat setările. Nu le mai am ca înainte, ați văzut că înainte aveam setările de la OBS foarte bune, nu aveam pic de lag, nu se făcea lag deloc. Apoi ce mi-am schimbat PC-ul, că știți că aveam ăla i3 și un GTX 730. Acela v-am arătat într-un video, dar l-am șters de curând, chiar astăzi m-am apucat și am șters videoclipurile mai vechi. Și la Minecraft nu știu dacă o să le șterg, încă nu sunt sigur. Primul videoclip cu Minecraft care e filmat pe canalul meu, ăla cu asta, ăla nu știu, dar restul cred că o să le șterg pentru că, nu știu, nu prea îmi plac mie cum au ieșit. Și de fapt pe canalul ăsta nici nu o să filmez Minecraft. Poate o să mai și GTA 5, dar nu sunt sigur încă. Încă mai lucrez la PC. Trebuie să mai văd ce să mai fac. Componentele le aveți în descrierea canalului. Motorul iar vopsea a fost schimbat. $100. Așa. Ce voiam să vă mai zic? Componentele le aveți în descrierea canalului. Trebuie să mai adaug câteva componente și să unele să pun altele, pentru că unele le-am pus așa la mișto să fie acolo, iar unele nu. Asta o răzmă, pentru că sunt parcate mașinile, de asta îmi place la mecanic. Stai că acum mă duc și iau toate mașinile pe stradă, care le văd pe alea le iau. Băga mea și piciorul. Și cred că o să iau demitere pe fiindcă este un bug pe server în care e și pus pe ăsta pe forum. Când e o mașină cu, să zicem, care 740 da? Și pe website îți arată 1000. E un bug nasol, bă, și cred că o să-mi iau demitere. Nu știu, vorbesc cu Liviu, poate mai acordă șansă. Și Michi la fel a făcut. A luat vreo 3 de alea cu 1000 HP. El nici nu știa regulamentul ca lumea, fiindcă, na, nu știa, că i-am spus să ne învețe, nu, doar i-am dat test-log-ul, că l-am dat eu mai întâi și apoi a intrat și el și l-a dat al doilea și mi-a spus ce trebuie să scrie acolo. Vreau pe asta. Și uite, update-ul ăsta cu chestia asta când se lasă e super șmecher. S-a trebuit să scoată bările astea când intri înăuntru sau ceva de genul, să se ridice. Sau nu știu, să le dea jos de tot. Da, acum cred că... ba nu. Pornești și pe mine? Spune că nu. Nu, s-a dus în perete ca prostul. Deci vă întrebați că am un număr de matriculare invalid. Îmi place mie. Nu știu de ce îmi place mie. E de fiță, așa am pus. M-am abuzat și un pic acolo de bugul ăla. Da. Am vrut să arsă și mai am o problemă cu hard disk-ul. E de 1 tera de la HD Blue. Am o problemă cu el. Când... după câteva săptămâni când utilizez calculatorul, cum să vă explic? Hai să zic că, dar nu se întâmplă asta, mi s-ar decât un nucleu, să zicem. E ars un nucleu și peste câteva săptămâni, sau nu știu, dacă nu mai dă așa, o să poate e super să mai dea. Trebuie să cumpăr insurile. Trebuie să iau CD-ul original de la Windows și să îi dau repair. Acum l-am. Mi l-a dat prietenul meu care mi-a făcut PC-ul. Prieten, ghilimele, prietenul taică, cum ar veni. Acum să nu filmeze, că fac crize. Da, uite că filmează. Cât am filmat? 9 minute. Ok. Îmi scârție scaun. Trebuie să-mi iau și alt scaun, pentru că scârție ca naiba și asta. Așa, gata. Bun, luăm asta. Tu la mine job. Hai să scriu așa frumos. Tu scaunul mătii. Stați un pic să stau așa să mai păs pe el.
Job. Scriu frumos tot trac la mine. Bun. H. Da. Să aprindem și farurile. Să activăm delay. Cum adică job? Tractez. Repair, refill, pescar. Cum adică jobat? Uită-te pe forum. Parcă așa era pe forum. Dar cred că le mai n-am, că am văzut câte prostii. Hai să nu zicem prost, nu știe regulamentul ca lumea și a intrat cu un băiat pe Skype, l-am băgat și pe Mihai. Da, recunosc. Fiindcă el nu prea le are, dar s-a învățat și uite, totul la mine job. Stai și. Seara la NAB. Stați un pic. Trebuie să las mereu ăsta regulament pe aici. Avem. Deci putem să le iau. Bă. Îl iau ăsta. Ok. Asta e. Nici nu-i parcată regulamentară. Asta o iau. Stai, slash, atenție, tractez. Să schimba și tău. Când dau tăul să uitați unde. Am chiar și pățit zbombog. E aici. Ăla de ce vine după mine? E nab. Să fac poze la HP. Ok. La Eki parcă vorbiseră cu Livi și a spus că la prima batere nu-ți dă nimic, la a doua deja ești mort. Luăm și pe video. Playtime, nu mai merge, uitați-vă. Bă, deci asta e nasol rău de tot. Sper că n-am închis fără mă, nu l-am închis. Bun. Mașinile astea de aici nu le mai au. Nu are rost să mă bag la mașinile. Știu că era o mașină în care m-am izbit eu ca animalul. Dar ce să vă mai zic, dacă vedeți calitatea microfonului că se aude mai bine, am schimbat microfonul, am pus microfonul de la căști, că l-aveam pe cel de la camera video, un Logitech HD 720 de la Logitech, am mai zis asta. Asta era în pisă. Serios, bă, serios, urăsc faza asta. E bug nasol. Ce mă enervam. Nu-i cred că e bug. Cred că a ieșit ăla după ser. Și pe ăla cum merge. Ce vrea și ăsta? Ne o repari? Hai că ți-o repar. Te rog, apasă 2. 2, 1, 9, 1. Stai să... Ai dat accept. Noroc.
Bun, ați văzut cum să facem. Îi dai de toate pe $1 și gata, bossulică. Gata, bossule. Stai să deschidem și website-ul. Mamă, iarăși am luat băga mea și piciorul. Mă doreți și umărul. 31. De asta nu să... A, uite bă ce prost sunt. Că aici mi le arată. Carfeonic, știi că mi-a arătat. Refill, Gâscan nu mi-arată. Gâscan, Gheschen, da, îi spun Gâscan că sună mai bine pentru mine. Dacă nu știați de update, apăsați click și vă luați heal sau la ăsta, la când repari tovarășii tău. Am fost în clanul ăsta, să nu vă băgați, fiindcă vă dă un invite așa, fără motiv, știți? Când trebuie să vină salariu. Ia uitați și pe asta e parcată ilegal. Să-i facem poză. Print. Pe fond. No, mamă, cred că am oprit filmarea. Bă, mă gândeam să filmez câte 25 de minute. Am uitat să-i dau tu. Să-i dau tu să o remarchez. Așa. Slash Tools. Și încă un bug, cred că e bug, că mergi cu ăsta, îi sau de motorul cum merge mașina normal, știți, la mașina care este în spate. Asta e cam nasol, părerea mea, pentru că în viața reală nu se aude motorul când tractezi ceva mașină. În viața reală nu e chiar așa, nu... Parcă înainte să tracta așa, dar cum se pun, are chestie de asta, sau cum ea e de tow car, nu, asta e tow truck și ăla e tow car. Ăla are HP. Ce sunt aliniate? Acolo, așa. Parker, mă. Parker. Uitați și ăsta. Ba, nu că e cineva înăuntru. Atenție, tractez. Print. Beau. Vedeți? Sau de motorul infernus. Acum să-mi dea un de la, bă, că mor pe ăla care a dat. Să dea un... sau nici nu click online ăsta. Shadows. Ba, uite că e online. Se dea dispa. Era parcat ilegal, frate. Că nu vii, hai să zicem că aici e parcarea, da? Și parchezi lângă parcarea, aici e parcarea dungilor alea și tu parchezi acolo. Să facă în parcare. Ora la mașina. Atenție, tractez. Tools. Cum pe parcă era instructor, dacă nu mă înșel. E ăla, da. Cu ăsta m-am înjurat eu. Stai că eu duc așa cu nervi. M-am înjurat odată cu el. Sau m-am certat. Nu mă știu, m-am înjurat, m-am certat și am vrut să-i fac post și am zis de el în morții lui. În vii lui.
Nu zicem de morți, lăsăm morții mormintele lor. Deci ne luăm de vice, mă. Uite, vedeți, asta e parcată. E pusă pe iarbă frumos. Da, uite, și dacă bagi, uite aici și o lași așa, nu cred că e parcată. Și nici aia nu cred că e parcată regulamentar. Uite, ele sunt. Asta nu e. Să-i facem print. Ia. Și ți-o luăm. Două lăsăm. Trebuie să fac sticla de apă. Bă, fraților, nu mai beți sucuri, beți apă, e bună rău. Adică beau vreo 2 litri de apă pe zi și mai mult. Păi mă doare burta și mă piși toată noaptea. Am filmat 21 de minute, hai că mai lăsăm puțin. Sau pe la 5 pe încheiem live. Nu mai tractez o mașină și gata, încheiem episodul. Oh, shit. Pot să tractez trocariciul ăsta. S-a mort tu. Ah, fac, am uitat să-i fac poză. De fapt, stai să-i fac poză acum. O las? Dar nici nu mi-a spus să o las, de-am lăsat-o. Să nu zică că-s nesimțit. Știți? Uneori ești atât de bun cu unii de pe Samp și ei... Nu știu, frate. Și acum fac Elias vlog să plâng. Da. Unii ai zis ca prostul și apoi tu te mă de aici, că tu ce ești, mă, ai level 31, ești nab, știi? Ai 500k, ești nab, n-ai muncit bani, ai dat țepe, ești țepară. Ăla sta, nu cred că stă cu AFK, stă pe mașină. Am o mașină să remorchezi și eu, n-are nimeni. Ăla stă AFK și ăla, și ăla stă AFK. Nu, ăla și ăla stă AFK. Bun, hai că mă oprim aici episodul. Bun, deci cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată. Rafael, intro. Intro. Back intro sau cum îi spunem. Da, cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa, pa!